când scot limba înseamnă că sunt deranjat. M-am dus la piața Orizont, prețuri de rahat. 4 lei pe kilo de roșii, marși în pula mea. Mă duc la Moghioroș, îmi dă una velea. 3 lei, kilo de ardei. L-am luat, l-am înșfăcat și în pungă l-am băgat. Mi l-a pus pe cântar, l-a cântărit. 3 lei, bossule, n-ai tâmpit. Cu ai 3 lei am să nebunesc. Dă-mi ardeiu, Ardeiu, dă-mi ardeiu, dă-mi ardeiu, dă-mi ardeiu. Ardeiu.